2018, o primă selecție a localităților care au dorit să devină parteneri a programului Comunitatea Mea. Au fost selectate 20, Bilicene a fost una dintre ele. Iar astăzi, cu mândrie, Bilicen, care e o localitate campioană, inaugurează sistemul de iluminat public stradal. Era beznă, copiii nu se puteau juca, chiar tinerii nu puteau face o plimbare, deoarece nu se vedea absolut ce este în spate și ce este înaintea omului. Era foarte greu, era întuneric, lumea nu era în siguranță. Erau furturi, hoță, pințat, amun, merar. Păsări se fura, păsări, mai mult furau păsări. Amun, nu. Locuiesc ca casa asta, aici, două case, cu luminarea e foarte bună. Poți să ieși, vin de la oraș, de la muncă, noaptea, orice, luminarea e bună. Mulți cetățeni din sat lucrează în oraș și au ture de noapte. În tura de noapte când veneau, erau întuneric, nu erau protejați. Acum, adică când s-a finalizat proiectul, lumea este în siguranță. Colaborarea cu primăria Biliceni, eforturile uriașe pe care cetățenii le-au făcut și le fac în continuare, cred că este un exemplu de mobilizare a comunității și pentru alte localități din Republica Moldova. Cetățenii sunt foarte fericiți și până la urmă despre asta e vorba.